Cum îți imaginezi tu că ar arăta camera lui Moș Crăciun? Uite așa. Gen așa, un pătrățel și un cerculeț acolo și așa, stă, uite așa. Uite așa se uită la mine. Păi și dormitorul lui, unde doarme el? Doarme pe scaun aici. A, nu. Păi el e în Franța, nu știu unde doarme. În Franța? Da. Auzi, mă, dar dacă tu ai fi șeful Crăciunului, că sunt întrebări grele, dacă ai fi șeful Crăciunului, tu, așa, cum ai schimba Crăciunul? L-aș lăsa să nu vină Moș Crăciun, să vină Moș Nicolae. Păi și Crăciunul nu mai există? Nu. De ce? În loc să fie Moș Crăciun, lumea aia să vină Moș Crăciun și Moș Nicolae. Păi și nu s-ar supăra copiii pe tine după asta? Păi dar nu eu sunt șeful. Păi tu dacă ai fi șeful Crăciunului, adică tu iei deciziile, tu ești șmecherul șmecherilor, ce ai schimbat tu de Crăciun? Să nu mai pun la bradă, să puneți brada, luminiță, da, și să nu mai, să decorați toată casa și să, în loc să vină, nu știu, să vină Moș Crăciun, ca să îți dea nuiele și bomboane. Sau chiar nuiele. Dar nu te mai fui iartă, stai pe locul. Hai bine.